Mătase Naturală. Dacă vrei să afli mai multe despre acest loc, salvează acest videoclip. Suntem la Import Flower, locul special dedicat celor care au saloane de evenimente. Ei bine, de la noi îți poți achiziționa absolut tot ce ai nevoie pentru ca salonul tău de evenimente să arate senzațional. În primul rând, haideți să vorbim despre flori. Avem singurul atelier din România de lux pentru flori artificiale, flori din mătase. Sunt senzaționale, uitați-vă cât de bine și cât de realiste sunt. Scaune, da? Avem foarte multe modele de scaune pe care le puteți adapta conform cerințelor dumneavoastră. Adică pot fi personalizate atât pe modele cât și pe culori. Mese, accesorii, suporturi de mese, suporturi de flori, suporturi pentru șervețele și vreau să vă arăt un scaun, un model de scaun foarte frumos. Haideți cu mine să vă arăt. Este acest model de aici. Haideți. Acest model este un model foarte elegant, foarte frumos, la mare modă, pe care îl puteți face absolut orice culoare doriți, în orice combinație doriți. Cel mai important este că noi la Import Flower vă oferim ocazia de a putea achiziționa produsele noastre sub formă de leasing financiar. Adică și dacă vrei să deschizi un business nou pentru un salon de evenimente, nu trebuie să ai toți banii de la început, pentru că ai posibilitatea, repet, de leasing financiar. Așa că dacă vrei să ai un salon de evenimente cu totul și cu totul diferit pentru clienții tăi, vino la Import Flower.